Dacă ai furnici care urcă pe pomi și observi tot mai multe afide pe frunze, există un truc simplu pe care mulți grădinari îl folosesc și care chiar funcționează. Banda adezivă pentru muște pusă pe trunchiul pomului. Poate părea ciudat la început, dar ideea este foarte simplă. Furnicile urcă în pom pentru că protejează afidele și se hrănesc cu substanța dulce pe care acestea o produc. Practic, furnicile ajută afidele să se răspândească în tot pomul. Dacă oprești furnicile să mai urce, reduci foarte mult și problema afidelor. Eu pun banda adezivă în jurul trunchiului, iar furnicile fie se lipesc de ea, fie nu mai pot trece mai departe. Este o metodă simplă, fără stropiri agresive și poate ajuta foarte mult, mai ales la începutul infestării. Foarte important este să fixezi bine banda pe trunchi și să verifici periodic dacă trebuie schimbată, mai ales când se umple de insecte sau praf. Iar dacă pomul este deja infestat cu afide, poți combina metoda cu o stropire pe bază de săpun, de marsilia și ulei de nem. Această combinație ajută foarte bine împotriva afidelor, iar împreună cu banda adezivă poți controla mult mai eficient problema. Mulți încearcă să scape direct de afide, dar uită că furnicile sunt cele care le protejează și le răspândesc în pom. De aceea, dacă oprești furnicile și tratezi afidele în același timp, rezultatele sunt mult mai bune. Uneori, cele mai eficiente soluții sunt și cele mai simple. Pune banda pe trunchi și vei vedea rapid diferența în pomii tăi,